Sunt pacienta clinicii Liren din 2020. Am venit la clinică în momentul în care deja mă aflam la mijlocul unui tratament ortodontic, început la altă clinică, tratament care nu mergea în direcția corespunzătoare. La Liren am avut sprijinul unei echipe multidisciplinare care s-a ocupat de cazul meu complex, acesta fiind îngreunat și de faptul că aveam 2 dinți lipsă în partea superioară din față, încă din copilărie, cât și o problemă în articulație. Doamna doctor Laura Savoiu s-a ocupat de cazul meu, a finalizat tratamentul ortodontic, creând spațiul necesar pentru inserarea implanturilor. De asemenea, s-a ocupat și de problema în articulație. Implanturile chirurgicale au fost inserate după o simulare tridimensională a viitorului meu zâmbet. De asemenea, ce am apreciat foarte mult la echipa Liren de la început, m-am simțit foarte confortabil, am avut încredere în specialiști, întotdeauna am simțit că sunt pe mâini bune, fiecare pas și procedeu a fost bine documentat și controlat. Iar astăzi pot spune că mă bucur foarte mult de o mușcătură echilibrată și sunt mândră fiecare zi de zâmbet pe care l-am.